Salutare, dragi prieteni, și bine ați revenit la un nou episod de Standoff 2. Suntem pe harta Province, suntem tot la Diffuse Mode și să vedem ce o să iasă. Încerc să țin aici la B. Tocmai aici am postat aseară, sau de fapt nu știu când voi posta și acest videoclip. Primul videoclip de Standoff și mâine va urma un alt joc. Nu pot spune ce, pentru că va fi surpriză, dar va fi un alt joc. Și da. Bă, ce l-am ratat. Nu pot să cred cât de mult l-am ratat. Dar tot am câștigat prima rundă. Bă, nu vine să cred cum l-am ratat. Să vedem, poate jucăm mai bine runda asta. Poate dacă aveam Deagle-ul, dar nu mi-am luat. Am zis să păstrez bani. Să dau un smoke aici. Să vedem ce o să iasă. Bă, dar nu l-am văzut de unde a ieșit. Mai și slab joc în continuare. Încerc de mult timp să îmi perfecționez skill-ul, dar greu tare. Da. Bă, era unul cu shotgun. Da. Schimba arma. Să luăm UMP-ul. Hai să mergem spre ea. O să ridic pe aici, pe tunel și pe casa aia. Pe aici. Fiu atent. Să ies. Iar am tras ca un prost, ca de obicei. Și este 2-1 la runde. Oh, am și o bombă în sfârșit. Pe 90-ul. Nu știu, o să merg pe B, este destul de greu. Mă duc spre A. Văd că mai vin 3. Cum v-am spus, dacă am putea comunica, dar sper că voi găsi 3-4. Oh, la ce noroc am avut de cu echipierii mei. Haideți să mergem. Stăm aici, nu mai are rost să, după ce am plantat, să plecăm. Am văzut. Hai. Au timp. Bă, și ce slab jucăm. Scorul cât este? 3-1. A ieșit deja unul de la noi. Bani mai avem. Luăm una K. Mă duc pe B. Dau cu smoke.
L-am dat. Ori online. Da. Da, eram sigur că asta se va întâmpla. Nu știu, nu pot să mă concentrez de multe ori. Mai bine, nu știu. Cam terminat aici. Țin. Da, dar nu mai sunt 3 de lei. Cam greu. Nu știu cum v-am zis. Deci, cum v-am zis, mâine va fi un alt joc pe canal. Nu pot spune ce joc, doar că va fi un alt joc. Sper să vă placă. Și sper să urce puțin. Știu că e greu acum în 2020, dar na. Vă dați seama că sper și eu. Facem terminat cu granatele, dar nu le-am văzut să moare și un flash. Stă aici. Pe la nu pot să cred că nu l-am văzut, bă. Fa 1 versus 1. Bomba este plantată. Pe la spate. Da, are timp, dar nu cred că găsește bomba. Are timp. Sau... Da, are, cred. Fa câteva secunde dacă mai rezista. Fa 5-1. Bă, nu știu dacă chiar o să pun episodul ăsta, dar încerc. Probabil o să-l pun. Da, dacă nu se poate mai mult. Degeaba, abia 2 kiluri. Doamne. Încerc să fac ceva, dar nu iese deloc, nu știu. E 6-1. Cred că se va termina destul de repede acest meci. Să încerc să dau un smoke aici și să plec. Să stau aici. Mi să nu vină pe la spate. Cum ne-a luat asta cu AVM-ul? 7-1. Ultima rundă cea mai probabil.
Cred că mă voi duce tot așa, dar degeaba cel mai probabil. Am spus de 10.000 de ori, cel mai probabil. Părâm, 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 părâm. Du-te, nu cred că mi-a dat cuțit. Fai, ce... Să planteze ăștia aici. Hai bă, plantați. Nu cred așa. 2 versus 3 poate. Bun, bun. Cred că asta runda lor, da, asta vor. Vom câștiga în runda asta. Sau? Da. Hai să ne concentrăm să mai luăm câteva runde. Vreau să fie mai lunguț acest videoclip. Mă duc pe aici. Și pe aici. Și pe aici. Și pe aici. Și pe aici. Ce prost l-am dat. Sau... ce emoție am. Da, au venit 2. Și era cu avem dacă nu dădeam. Să scoată unul băieții. Degeaba dacă știi că ei și eu nu fac nimic, dar... Na. Oricum, cum v-ai zis, mâine va fi alt joc. Și cred că mai multe jocuri diferite. Am niște idei de jocuri. Aoleu. Zic că nu mai au timp. Nu am mai avut timp. Băi, am prins doar o dată bombă. Nu cred. Nu mai știu pe unde să mă duc, ce să fac. Dau un smoke. Să dau o grenadă pe care n-am dat-o bine deloc. Am luat un flash. Voi încerca să mă duc pe aici. Mai sunt doar eu. Nu am șanse. Nici nu am văzut, stăteam cu ochii pe sus. Da, și s-a terminat și acest meci. Din nou am pierdut. Sau de fapt nu mai știu exact dacă... Cred că am câștigat meciul trecut. Chiar nu mai știu exact. Cel mai probabil nu o să dau niciunul. Dar n-am luat. Și... Nu, hai să mai... Cred că vom mai da un meci. Da. Voi mai da un meci. Pe Sandstone. Să vedem ce o să iasă. Pun pauză până ce începe și revin după.
Dar sper să nu se fie stricat acest videoclip pentru că n-am putut să pun pauză la înregistrarea de sunet pentru că înregistrez sunetul cu un alt telefon. Sper, dar nu cred. Sau ba da, nu știu. Văd ce pot face. Da. Poate meciul ăsta va fi mai bine să câștigăm și noi un meci. Pe stand-off nu prea îmi place că intră destul de greu în meci. Și nu știu. Hai să ne concentrăm, să vedem în ce echipă vom intra. Și aici vreo diferență de 10 secunde între videoclip și sunet. Să vă poate e bine. Nu știu, chiar nu știu. Dar nu înțeleg ce nu pot să pun pauză. Da. Să vedem ce o să iasă. Sunt foarte, răgușit așa. Nu știu nimeni. Trăm la contrateroriști, la CT. Luăm în 16 la un warm-up care ține 1 minut. Și cred că vor veni mulți pe aici, ca de obicei. Sunt 3. Stau aici sau nu stau aici. Cu AVM-ul la nimerire n-am mai putut. Noroc că a fost cu AVM-ul, că dacă nu... Da, cum v-am zis. Noroc că a fost cu AVM-ul. Ca 20 de secunde și intrăm în meci. Uite ce vor să facă ăștia. Dar nu cred că am fost atât bază și nu l-am nimerit pe ăla. Nu nimerim butonul de să împușc. 2, 1, start. 4v5, ca de obicei. Ce noroc am eu. Mă duc am eu un loc în care îmi place să campez, să zic așa. Să văd ce pot face. Sper super mult să nu se fie stricat, că dacă am filmat 20 de minute aproape degeaba, 18 mai exact. Aici îmi place, mi se pare un loc foarte bun. Dar trebuie să plec. O plantat una, wow, m-am speriat. Cine a făcut ăsta incredibil. Doamne, nu pot să cred. Nu, am pierdut-o prima rundă. Nu pot să cred cine a făcut ăla acolo. Pe 2 ne-am luat. Bă, sper super mult să câștig meciul ăsta. OMP-ul. Da, mă, voi zice și voi sta tot acolo. Sperăm să vină prin A. Teroriștii să vină prin A. Mai mă enervează super mult vocea mea. Deci dacă am o voce pițigaiată, deci voi de capul ei. Da, ne-au rupt. Da, ne-au rupt. Ne-au rupt. Sper să vină să planteze în A, nu în B. Mai bine, nu? Ce noroc am avut. De ce am vrut să... Nu pot să cred ce am vrut eu să încarc. Of, Doamne. MP, nu știu, nu-mi place asta deloc, dar... Voi schimba locul.
Nu știu dacă pot să... Și l-am văzut, dar târziu. Bun. Bun, și asta. Cred că va avea. Da, gata, am câștigat runda asta. 2-1. Eu iar nu fac nimic. Nu contează. Ba, contează, dar nu încerc să mă scot. Pot să am și un impact. Chiar dacă nu știu să dau bine grenadele sau grenezele. Cred că grenezele. Nu mai zic nimic. Nu mai zic nimic. Uite-l. Uite-l. De kilori. Așa multe kilori, dar nu joacă foarte bine. Marca Pro. Ah, avea nevoie de câteva secunde. Asta măcar dacă poate de save la vreme. Nu mai am timp și îl va lua. 3-1. Da. Să iau un deagle, mă duc să stau la locul meu. Bă, când am plecat din A, au venit toți, bă. Nu pot să cred așa ceva. Oricum nu cred că făceam eu mare lucru, dar... Na, eu știu. Da, smoke aici. De ce am ieșit? Dacă mai așteptam puțin, cum v-a zis, că nu cred eu că faci mare lucru, dar măcar am încercat. Cum era melodia aia bună cu aia africanii. Merg deja de 23 de minute. Hai să-mi iau famous-ul. Nu știu ce să zic. Ai, nu cred așa de. Bă, mi-am luat. Cred că am și-o primul kill. Încărcam. Hai, 2-1, fugeți-n. Ăla mai era dacă luam. Nu vei ghinion. Ăsta unde stă, bă? Nu cred. Nu am încredere în Dragoș. Dragoș, dacă vezi acest videoclip, puteai să o faci mai bine. Chiar dacă ai cu un punct peste mine. Da. Mi-a plăcut frumosul.
Nu, leu, nu mă place. Nu mă place. Nu mă place, nu mă place. Tu le-ai pe vino încoace. Imediat. Ha, și l-am văzut. Dar am tras din nou, am tras că... Dragoș, nu mai ai nicio șansă. Nu cred, nu l-a văzut ăsta de aici. E scrie că este în casă, dar scriu greu. Șase, un mal, 2 meciuri, vai de capul lor. Era să înjură, nu voi înjura. Deocamdată. Iar am pus-o. Da, ascult manele. Nu m-a judecat. Să vedem ce o să iasă. Să vedem. Băgădăm. Să mă leu. Hop. Hop. Da, dar nu cred că mai am timp. Nu mai am timp. Nu mai am timp. Mi-au plăcut kilurile alea acolo. Dar degeaba. 7-1 s-ar putea să fie ultima rundă. Runda ultima am vrut să zic. Nu va mai lua pe acolo. Sper să nu-mi iau toate renele. S-au dus, bă. Eu singur, da, sigur mai fac. Asta mă duc să faci. Mamă, e na. Până na explodează bomba de 1000 de ori. Să iau pe aici. Hai că l-am nimerit dacă e. Da, și cam aceasta a fost. Și meciul de asta, stai să vedem și premiile și statisticile. Uite, au ieșit toți, am rămas eu pe primul. Sunt level 7. Meciul viitor, când va fi, nu știu exact când va fi, cum v-am spus, am luat 5 bănuți. Mâine sau tot azi voi pune un alt joc, dar când voi posta următorul episod de stand-off, voi face pe competitive mode. Da. Și cam acesta a fost episodul de azi. Vreau să vă mulțumesc că v-ați uitat la mine și toate cele bune. Pa, pa!